Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Așa cum am promis în ultimul clip, acela cu instalatul Windows-ului, am deschis cutia de la Samsung Galaxy Watch Active. Așadar, l-am desfăcut, l-am testat câteva zile, bineînțeles, pentru că altfel n-aș fi avut cum să vă povestesc despre el. Așadar, l-am pus înapoi în cutie ca să-i facem un unboxing corespunzător. Hai să aruncăm o privire mai îndeaproape și să vedem ce găsim în această cutiuță mică. În schimb, pentru început, țin să vă anunț că este rezistent la apă, 5 atmosfere sau 50 de metri. Așadar, este un smartwatch foarte bun inclusiv pentru cei care înnoată, pentru cei care sunt activi, pentru cei care fac mișcare, aleargă, se dau cu bicicleta și așa mai departe. Hai să ne uităm mai de aproape și să vedem cu ce avem de-a face. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. E bine, cam aceasta ar fi cutia ceasului, este micuță, este compactă și bineînțeles are și o agățătoare pentru a putea fi așezată în raft. Imediat cum dăm capacul la o parte, suntem întâmpinați de un plic unde de obicei ar trebui să fie maculatură, însă în varianta aceasta pe care noi o avem, deoarece este pentru review, sunt doar niște hârtiuțe goale. Acestea vor fi înlocuite cu manual de utilizare și bineînțeles alte lucruri și reglementări pe care ar trebui să le citești înainte de a utiliza acest ceas. Pentru a fi sigur, trebuie să menționez și eu la rândul meu că acesta este un gadget, nu este un dispozitiv medical profesional. Așadar, dacă ai o condiție medicală, ar fi mai bine să vezi un doctor înainte de a te baza pe ceea ce afișează acest ceas. În mijlocul cutii avem încărcătorul, este un încărcător wireless, se conectează pe USB, iar ceasul se prinde magnetic de această pastilă. Mai departe avem încă o curelușă, iar această curelușă este pentru cei ce au încheietura mai groasă. De ce? Pentru că este mai lungă, iar aceste găuri sunt poziționate puțin diferit. Cam aceasta ar fi lungimea. Ok. Și în final ajungem la ceas. Este un smartwatch obișnuit, este micuț, este compact și bineînțeles este făcut din materiale premium. Pentru început avem ecranul din sticlă, carcasa este făcută din aluminiu și pe spate găsim capacul cu cele 4 șuruburi și bineînțeles în zona din mijloc senzorii care îți vor citi pulsul și bineînțeles îți vor înregistra somnul. Pe partea de curea avem două curele din cauciuc, sau mai bine spus dintr-un fel de cauciuc siliconic. Sunt foarte moi și au un finisaj mat satinat, așa, ai o senzație foarte plăcută la atingere. Iar curelele se pot scoate deoarece sunt compatibile cu acel sistem de quick release. Dar cam așa arată sistemul acela. Este un sistem mic, compact și bineînțeles se poate pune orice alt telescop de ceas normal în cazul în care acesta se rupe. Ok, cam aceasta ar fi despre ceas. Să nu uităm, în final, pe partea dreaptă a ceasului, să spunem că l-ai purta la mâna stângă, pe partea dreaptă sunt butoanele nu de volum, ci butonul de home și butonul de back. În continuare mi-e foarte greu să mă gândesc la un ceas care are un ecran cu touchscreen, cu butoane și are funcții mai multe decât un ceas digital clasic. Așadar, hai să-l pornim și să vedem ce am înregistrat în aceste zile. O să prezentăm puțin meniul și felul în care se navighează prin sistemul de operare și după aia vom vorbi, bineînțeles, și despre detaliile tehnice ale acestui ceas. Haideți să vedem mai întâi interfața și cum se operează un astfel de ceas, sau mai bine spus, acest ceas, spre deosebire de celălalt Samsung Gear S3, nu mai avem acea rotiță. Așadar avem doar touchscreen-ul și cele două butoane, pe care le mai menționez încă o dată. Butonul de jos este pentru aplicații, să spunem așa, sau pentru a te întoarce acasă, iar butonul de sus este pentru back. În momentul în care ceasul este în idle, să spunem, sau mai bine spus, nu este purtat, un tap pe ecran sau un tap mai hotărât pe ecran îți afișează ceasul. Practic,
Ăsta este primul ecran pe care îl vezi și ecranul pe care îl vezi foarte des. Un swipe în stânga, faci scroll printre widgeturi și, de exemplu, ce am eu aici. Pot să dau Clear All Notification dacă merg în stânga de tot. După care mi-arată că mi-am atins anumit target în workout sau ceea ce am făcut astăzi, Daily Activity Insight. Și îmi dau un swipe în sus și îmi spune Target Achieved pentru că am mers pe atâția pași cât am setat eu. Aici am o notificare de pe Facebook sau mesaje, WhatsApp și așa mai departe. Toate notificările vor trăi în stânga ceasului. Mai departe, un swipe în dreapta sunt widgeturile. De exemplu, acesta este un widget în care îți spune câte calorii ai ars din limita pe care ai setat-o. Spre de exemplu, eu am ars 236 de calorii din 300. Am mers 28 de minute din 30 și m-am mișcat de 8 ori în 2 ore. Practic, nu am stat jos tot timpul. Bineînțeles, fiecare widget de genul acesta, la un swipe în sus, îți afișează diverse insight-uri sau diverse detalii despre acea aplicație. De exemplu, aici îți măsoară nivelul de stres bazat pe respirația pe care tu o ai. Îți poate arăta cum să faci exerciții de respirație pentru a te calma și pentru a-ți calma pulsul. Încă un swipe în dreapta avem un widget pentru bătăile inimii, însă în momentul acesta nu înregistrează nimic pentru că nu l-am pus la mână. Mergem mai departe, avem vreme, calendar, unde se poate sincroniza calendarul de pe telefon cu calendarul de pe ceas și în momentul în care ai vreo întâlnire sau ceva notat în calendar, ceasul te va anunța și îți va da o notificare. Toate acestea se pot customiza, sau mai bine spus se pot personaliza la sfârșit de tot, unde avem un buton de Add Widget. Iar aici poți să adaugi câte un widget pentru absolut orice aplicație pe care tu o ai instalată. De exemplu, alarmă, shortcut-uri, calendar întreg, contacte, remindere, Samsung Health și tot ce ține de widgeturi referitoare la Samsung Health, pași, scări urcate, mâncare, câte calorii ai mâncat sau câte calorii vrei să atingi, le poți selecta manual, bineînțeles. Multe alte widgeturi pe care nu le vom enumera pe toate pentru că o să ne ia foarte mult timp. Însă, ceea ce mi-a plăcut foarte mult la acest ceas este posibilitatea de a automatiza anumite lucruri sau de a introduce manual date despre greutatea pe care o ai, caloriile pe care vrei să le mănânci. De exemplu, am apă. Ok. Record your water intake. Și aici poți să dai de fiecare dată un plus când bei un pahar cu apă. Nu știu cum de bei un pahar cu apă, adică dacă dai minus, cum poți să dai minus? Că nu poți să dai minus unui pahar cu apă. Probabil e dacă apeși de 2 ori, sunt cârcotași aici. Dacă apăsăm pe butonul de Home, ne duce practic în meniul cu aplicații. Iar aici trăiesc toate aplicațiile tale într-o manieră circulară sau la grămadă, mai bine spus. Avem vreme, setări, opțiuni pentru Samsung Pay, s-a stins ecranul, un market pentru aplicații Samsung Health, Bixby, pentru că nici aici nu scăpăm de Bixby. Ce mai avem? Avem integrare cu Spotify, avem Find My Phone, o galerie unde poți vedea diverse fotografii. De asemenea, poți downloada cu ajutorul telefonului sau prin Wi-Fi, sincroniza poze și câteva melodii pe care le poți asculta cu o pereche de căști Bluetooth. Așadar, nu trebuie neapărat telefonul, poți să te duci să alergi, ai ceasul și poți să pui cel puțin 10-20 de melodii care te vor acompania în timp ce alergi sau faci vreun exercițiu. Hai să vedem ce fel de aplicații putem să downloadăm. Mai mergem la Top Apps. Să vedem care sunt Top Apps-urile. Avem așa: altimetru și barometru, player for YouTube, Camera One, calculator, știri pe scurt de la Flipboard, navigare, Samsung Internet, un browser. Practic este efectiv un smartphone în formă de telefon
cu un ecran de dimensiuni reduse și într-o formă circulară. Hai să ne uităm puțin și la aceste fețe de ceasuri. Un tap lung intră în modul de personalizare. Aici pot selecta diverse fețe și pot personaliza fiecare față de ceas în funcție de preferințele mele. De exemplu, avem Health Dashboard. Dăm Customize și pot selecta, de exemplu, culoarea pe modelul acesta de ceas, să spunem. Mai avem niște setări avansate unde avem opțiuni pentru Double Press the Home Key, putem dezactiva Bixby dacă vrem, putem să folosim o funcție pentru Double Press Back și activează, de exemplu, funcția de Pay la mine. Ia să vedem. Exact. Practic, poți să folosești telefonul acesta, îți downloadezi o aplicație pe telefon, introduci cardul și când vrei să te duci să cumperi un suculeț, pip, ai făcut cu ceasul și vânzătoarea se va uita foarte ciudat la tine pentru că ai plătit cu ceasul. Pentru că tot vorbeam de telefon, hai să lăsăm puțin ceasul deoparte și să ne uităm pe telefon. De ce? Trebuie să downloadezi două aplicații, Galaxy Wearable și Samsung Health. Hai să deschidem mai întâi Galaxy Wearable, iar aici, în aplicația aceasta, deoarece ceasul este conectat prin Bluetooth, a fost detectat, iar aici am mai multe detalii despre ceas și pot personaliza lucruri fără să stau să folosesc acest mic ecran. De exemplu, îmi afișează nivelul bateriei, îmi afișează memoria liberă sau memoria ocupată pe care o am și mi afișează și RAM-ul. Iar ca să vă faceți o idee, am 493 de mega liberi din 768. Adică avem un ceas cu aproape 1 GB RAM. Ceas cu RAM. Aici, în Payment, poți să deschizi Samsung Pay, pe care bineînțeles eu nu l-am instalat. De asemenea, avem Galaxy Store, de unde putem descărca aplicații pentru ceas. Samsung Health, în momentul în care apăs pe el, îmi lansează aplicația pe care am downloadat-o și pe care voiam să o prezint puțin mai încolo, însă nu vorbim în momentul acesta despre ea. De asemenea, avem opțiuni pentru notificări, putem gestiona aplicațiile instalate, din nou, setările avansate, Wake Up Gestures, Touch to Wake Up, Water Lock Mode, Touch Sensitivity, Do Not Disturb, Theater Mode. Theater Mode este un mod în care, în momentul în care te duci la cinema, nu vibrează, nu se aprinde pentru nicio notificare și nu face absolut nimic decât în momentul în care aprinzi tu ecranul. Edit Quick Settings. Aici poți să modifici Quick Settings-urile care sunt exact aceleași ca și pe telefon. De exemplu, cum am Quick Settings aici, același lucru am și pe ceas. Dau un swipe de sus în jos și am Night Mode, Do Not Disturb, Bluetooth, Quick Settings pentru setări, Airplane Mode, Battery Saver, GPS, Find My Phone, Wi-Fi și Water Mode. Mai avem un tab cu fețe pentru ceas. Aici îmi arată cea care este activă deja pe telefon. Pot să dau Customize și în momentul acesta îmi schimbă, m-ar veni direct pe telefon. Am un preview unde pot să văd culorile. Să zicem, îl pun pe roșu, dau Save și ar trebui să își facă update și pe telefon. Hai să prezentăm și Samsung Health. Cei care au Samsung sau cei care au un telefon Samsung, cu siguranță aveți aplicația aceasta preinstalată, însă pentru cei ce au alte firme de telefoane mobile, este exact ca o altă aplicație de sănătate și de la Huawei sau de la LG și așa mai departe. Adică ai un contor pentru pași, un contor pentru timpul în care ai fost activ, food, sleep, greutate, apă, cafeină și așa mai departe. Nivelul de stres, însă eu pe LG-ul meu nu am atâți de mulți senzori. Este o aplicație de sănătate exact ca orice altă aplicație, iar în momentul în care îți faci aici fiecare setare, de exemplu, spui data nașterii, înălțimea, greutatea și îți calculează el automat exercițiile pe care ar trebui să le faci în medie ca să stai sănătos. Mai avem un tab cu Discover, unde sunt destul de multe programe de fitness.
pe care le poți urmări și le poți executa în funcție de cheful pe care îl ai. Dar ar fi de preferat să fii o persoană activă pentru că e bine pentru sănătatea ta. Bun, haideți să ne întoarcem asupra telefonului. Ceasului. Mulțumesc, Cătălin. Acest model de ceas nu funcționează cu Android Wear OS, funcționează cu Tizen OS. Este un sistem Samsung, sau mai bine spus, este un sistem dezvoltat de Samsung. A fost implementat și pe câteva telefoane, însă nu a ajuns pe piața largă. De asemenea, și câteva Smart TV-uri folosesc acest sistem de operare. Cumva este înrudit cu Android, sau mai bine spus, rădăcina sistemului de operare este înrudită cu logica din spate a sistemului Android. Practic, e aceeași mărie cu altă pălărie. În concluzie, Galaxy Watch Active este un ceas sport, sau mai bine spus, un ceas pentru cei care sunt activi, însă și cu funcții pentru cei care sunt ceva mai sedentari. Adică îți aduce aminte să te miști, îți aduce aminte să faci mișcare, îți aduce aminte să bei apă, îți aduce aminte să ieși și să faci ceva exerciții. Cu toate acestea, în momentul acesta nu am detaliile prețului final, însă probabil se va învârti în jurul sumei de 800, 900, chiar și 1000 de lei. Însă nu promit nimic pentru că nu am acest detaliu. Trebuie să vorbim și puțin despre baterie. Ce-i drept, pe mine m-a ținut undeva la aproximativ o zi, pentru că am stat aproape toată ziua cu degetul pe acel ecran să-l butonez, să văd ce face, să văd fiecare funcție, ce face și, bineînțeles, să văd cum se comportă. Și da, acum am un ceas normal la mână pentru că l-am dat jos pe acela. Cei de la Samsung spun că bateria ar ține undeva între o zi jumătate, aproape 2 zile, în funcție de câte notificări ai, în funcție de cât de mult îl butonezi fizic și, bineînțeles, dacă îl ții sau nu conectat prin Bluetooth și cât timp îl ții conectat prin Bluetooth. Chiar dacă este un modul low power, și acesta la rândul lui consumă destul de multă energie. Pe partea cealaltă îmi place foarte mult încărcătorul pentru că nu are acei pini. Deci, practic, poți să-l pui oricum la încărcat, el se încarcă wireless, iar magnetul o să-l pună automat pe poziție. Ceea ce mi se pare destul de interesant, însă ar trebui să ai destul de multă grijă să nu-l iei în picioare când îl pui la încărcat. De asemenea, nu vine cu un brick, așa va trebui să-l pui la USB sau să folosești un brick de la alt telefon mobil. E bine, acum se rezumă și, bineînțeles, totul la utilitate. Eu personal aș folosi acest ceas ca să-mi înregistrez efectiv traseul pe care îl fac cu bicicleta. De ce? Pentru că poți face acest lucru. Însă, nu mi se pare neapărat un smartwatch pentru oamenii care vor efectiv un ceas sau vor un ceas digital cu funcții smart. Există alternative mult mai ieftine decât acesta cu care îți poți sincroniza telefonul, poți să vezi notificările și eventual să ai un pedometru și poate și un senzor pentru ritmul cardiac. Însă acesta mi se pare puțin mai dedicat și cu anumite funcții dedicate celor care sunt destul de activi sau vor să înceapă să aibă un stil de viață activ. Cu toate acestea, am menționat la începutul clipului, o să mai menționez și acum la sfârșit, nu te baza pe ce îți indică un ceas, un smartwatch sau senzorul de pe telefoanele mobile. De ce? Pentru că acestea nu sunt aparate medicale dedicate, iar în condițiile în care ai o situație de sănătate, ar fi mai bine să te duci să vezi un doctor înainte de a începe să faci efort și, bineînțeles, să vezi ce fel de efort ai voie să faci. Dar dacă știi că ești o persoană sănătoasă și o persoană activă, e bine, acest ceas te poate ajuta să optimizezi felul în care tu faci exerciții, felul în care te duci să alergi sau mai știu eu ce alte obiceiuri ai tu. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și, bineînțeles, tu la ce ai folosi un smartwatch în cazul în care ai sau de ce ai vrea să-ți cumperi un smartwatch. Lasă-mă să știu în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!